Bun venit tuturor pe canalul Tarot Lovers. Acum vom vedea care este de fapt prezicerea voastră pentru această săptămână. Deci pentru berbec. Vom tăia cărțile. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Iar aici, ce va fi favorabil pentru viitor, pentru a ști cum să acționați. Deci, haideți să vedem aici ce avem aici pentru voi. 2 de monede. Asta înseamnă că va trebui să dați la o parte greșelile pe care le-ați făcut în continuu. Trebuie să mențineți ceva echilibrat. Aici vă spune în toate sensurile, deci ce ar trebui să mențineți echilibrat. Vom clarifica imediat pentru a vedea ce trebuie să mențineți de fapt echilibrat. Deci ce trebuie să dați la o parte? Ce trebuie să echilibrați pentru a da la o parte? Judecata. Deci, încă o dată, vedeți că întâmpinați aceleași greșeli pe care le-ați făcut înainte și asta înseamnă să vă uitați la greșelile pe care le-ați făcut pentru a nu mai relua același tipar. 3 de bâte este cu siguranță o activitate la care voi doriți să mergeți înainte sau poate chiar vă faceți un plan, dar s-ar putea să întâmpinați niște dificultăți din cauza acelor greșeli. Și cu siguranță vă spune să mergeți înainte cu o echilibrare. Deci trebuie să echilibrați ceva, pentru că judecata va aduce o plată karmică. Vă spune să vă faceți un plan de acțiune, dar să vedeți în același timp ce greșeli se fac. Da? Să vedem acum pe ce ar trebui voi să fiți concentrați. Pe ce ar trebui voi să fiți concentrați. 7 de cupe. Aici este vorba de fantezie. Deci visurile pe care le-ați făcut aici, greșelile parcă sunt se reînnoiesc, vă spune de fapt să dați la o parte orice fantezie, să dați la o parte tot ce ați visat și nu poate fi real. Da? Oportunitatea care vine este ceva reală și atunci vă spune ce ar trebui să faceți, ce ar trebui să știți. Cavalerul de săbii, să acționați, asta vă spune. Deci, în momentul în care doriți să tratați ceva, doriți să luați în considerație, trebuie să acționați. Nu puteți doar să visați. Și aici vă spune în același timp să păstrați parcă o stăpânire de sine, pentru că în momentul în care avem cavalerul de săbii și vreți să acționați, poate o faceți la nervi. Ce ar trebui să știți? Concentrarea respectivă ce va aduce? Regina de monede. Va aduce ceva cu adevărat la care veți câștiga. Vă veți dedica cu siguranță suficient timp activităților pe care voi trebuie să le faceți și în același moment vă spune că nu ar trebui să depuneți poate o rezistență, ci doar pur și simplu să acționați. Și parcă aveți în același timp o ușurare a dificultăților financiare. În sfârșit, reveniți. Și un mare succes, bineînțeles. Deci concentrați-vă pe succesul vostru. Ce avem aici? Ce va fi favorabil? Deci trebuie să vă concentrați pe muncă, trebuie să vă concentrați pe ceva real, pentru că totul se îmbunătățește, iar reputația voastră este extraordinar de bună. Deja vă spune ce este favorabil. Cavalerul de bâte. Vedeți voi
posibil pentru unii dintre voi ca membrii sexului opus vor fi puternic atrași de tine. Dar, în același moment îți spune că nu este și cineva care, de fapt, este serios. Adică nu este cineva care înțelege că acea relație pe care tu o dorești trebuie să fie o relație serioasă și nu pur și simplu ceva trecător. 3 de monede. În orice tip de relație veți merge în această perioadă, fiți foarte atenți pentru că acest 3 de monede ne arată de fapt că există o a treia persoană. Sau poate că persoana respectivă nu vă spune că de fapt, s-au întors cărțile, nu vă spune de fapt un mare adevăr. Ia uitați-vă cum s-au deschis cărțile. Asul de săbii și pajul de monede. Posibil existența unui copil sau posibil existența cuiva unui nou început, dar adevărul este ascuns. Cu acestea fiind, vă doresc o săptămână frumoasă și mergem mai departe la Taur. Taur. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Și, bineînțeles, ce va fi favorabil. Ce trebuie să dați la o parte? Luna! Deci trebuie să dați la o parte emoțiile. Vedeți, voi săptămâna aceasta voi deveniți excesiv de emoțional și asta înseamnă că ceva se întâmplă în viața ta negativ. Deci e ca și cum toată lumea se folosește de tine. Haideți să vedem despre ce e vorba. Ce vrea să ne spună. Împăratul. Ești călcat în picioare. Foarte simplu. Deci, cam toată lumea încearcă să-și bată joc de tine. Și de aia tu te simți tulburat. Și îți spune foarte simplu că ar fi bine să faci lucrurile în limita capacității tale și că, într-adevăr, să preiei această energie a împăratului sub forma la care ai și tu o viață normală. Deci e un fel de a nu permite celorlalți să prindă rădăcini în emoțiile tale și fiți foarte atenți, mai ales atunci când, chiar dacă întâlniți pe cineva care poate e pe stradă și e un cerșetor, da? Și fața aceea miloasă vă face în așa fel încât în loc de 1 euro îi dați 2 euro pentru că deja v-a păcălit. Pentru că știu cum să joace. Este cu totul altceva. Este altceva să ajuți un om la care nici măcar nu vine să-ți ceară și care știi să-l iei și acest lucru vă arată aici. Pentru că aici aveți un vultur. Vedeți voi? Și știe foarte frumos cum să răpească ceva. Deci, o manipulare extraordinară. Judecata vă spune să fiți foarte atenți, să vă treziți la realitate, pentru că nu mai este timpul în care să mai lași pe alții să-și bată joc de tine. Da? Deci asta ar trebui să o lăsați la o parte. Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Deci e un fel de a spune de a te transforma aici, pentru că luna asta face și cu siguranță vei fi mințită, da? Sau poate că cineva încearcă să joace acel rol al lunii. Să vedem aici ce avem și poate fi și o diferență de opinie aici, da? Dar nu lăsați să vă conducă acest lucru. Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Wow! Da, ăsta este concentrarea 5 de bâte. Întotdeauna trebuie să luptați pentru voi. Dacă într-adevăr te aduci aici, ești aici în această luptă, cu siguranță sunt ferm convinsă că da, vei reuși. Uită-te, asul de monede. Ce reușești aici? Posibil pentru unii dintre voi concurența să fie foarte mare și vreau să vă spun că fiecare etalare este total diferită de cealaltă, deci ceva la care cursul acestor cărți îmi dă. Ok, și aveți și împărăteasa.
Deci, uh, unii dintre voi veți avea niște performanțe excepționale în această săptămână, cu siguranță. Iar cinciul acesta de bâte va aduce, de fapt, poate, o investiție riscantă, da? Dar investiția riscantă va aduce pușculița plină, da? Aici sunt niște profituri uriașe. Nu știu pentru cine este exact, dar vreau să știți că poate este chiar pentru cineva care, ca profesionist, poate să aibă niște performanțe excepționale și care pur și simplu găsește o metodă în care să poată să investească în ceva riscant, dar care va aduce niște profituri foarte mari. Asta poate că nu este valabil pentru toată lumea, dar concentrați-vă să vedeți despre ce este vorba. Regina de bâte, cineva care acționează la sigur. Deci, va ști despre ce e vorba. Multă vigoare săptămâna aceasta. Haideți să vedem atunci ce avem aici pentru voi. Ce este favorabil, ce ar trebui să știți. Regele de săbii. Adevărul este că oricând devii, să presupunem, un pic mai dur, toată lumea se îndepărtează de tine. Dar cred că stă mai bine cu duritatea și cu adevărul acesta, pentru că atunci reușești să transformi ceva puternic în jurul tău. Ce vrea să ne spună? Regele de săbii, plin de vigoare. Magicianul. Vedeți, voi pune și cărțile de aici, 10-ul acesta de bâte. Din start vă spune că faceți o mișcare la care nu se așteaptă absolut nimeni. Și cu acea mișcare, pur și simplu, dați la o parte totul. Pentru că magicianul asta face. Și în momentul în care nimeni nu se așteaptă, voi ați făcut această mișcare. Niciodată când vedeți o maimuțică să nu aveți încredere în ea. Ei bine, aici, în aceste cărți, acea maimuțică este în spatele vostru. Deci în momentul în care voi știți că jonglați mințile celorlalți din față, le arătați ceva, dar de fapt în spate este cu totul altceva. Asta înseamnă să nu vorbiți, asta înseamnă să arătați cu totul altceva, să comunicați, dar de fapt secretul este în altă parte. Asta înseamnă să fii regele de săbii. Comunici atât cât trebuie, nu mai mult, pentru că vă va ajuta extraordinar de mult. Tăcerea e de aur, cu alte cuvinte, și sunteți extrem de puternici. Mult succes! Cred că reușești să transformi ceva extraordinar de puternic în viața ta în această săptămână. Lăsați mesajele. Mergem mai departe la gemeni. Gemeni! A vrut să rămână această carte, o lăsăm atunci, dacă tot a vrut să rămână. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și, bineînțeles, și ce va fi favorabil. Să vedem atunci ce trebuie să dați la o parte. Cărțile în continuu vor să sară afară. Puterea! Asta înseamnă că, într-adevăr, vă confruntați cu niște dificultăți în perioada aceasta, întâmpinați niște probleme și vă spune să fiți foarte atenți, adică să nu neglijați ceva, pentru că puterea aceea aveți nevoie de ea. Deci, în momentul în care voi dețineți deja o putere, trebuie să fiți conștienți că
Voi sunteți regele, de aceea vine cu această putere. Deci este leul. Leul înseamnă că ai un statut aparte, da? Nu pentru că ești leu aici, vorbim de gemeni, da? Ai un scaun aparte al tău. Și asta înseamnă că cineva vine să te dea la o parte sau pur și simplu să-ți inducă ceva în care să ai încredere. Să vedem despre ce e vorba. 4 de bâte este succesul, deci atentează de fapt la succesul tău și la situația ta financiară, pentru că este ceva extraordinar. Și aici înseamnă că trebuie să dai la o parte fie un sfat înșelător, fie încredere oarbă în cineva, și niciodată, dar niciodată, mai ales acum în acest timp, să nu faci compromisuri în ceea ce privește principiul tău, da? Pentru că succesul pe care tu îl ai, aici îți spune să dai la o parte ceva care, de fapt, te-ar încurca. Dar, mai mult ca sigur, sunt niște evenimente bruște, neașteptate, extrem de bune, benefice, pentru că aveți 4 de pute și 9 de monede. Deci este ceva extraordinar de favorabil, dar îți spune din start, puterea ta este numai a ta, adică să nu ai încredere în cineva sau într-un sfat înșelător, pentru că de obicei așa se poate da jos acea putere pe care o deții. Ce avem aici? La ce ar trebui să rămâneți concentrați? Asul de cupe! Extrem de frumos. Este influența aceea pe care o ai asupra celorlalți. Toată lumea te iubește. Bineînțeles că vor fi și invidioși, dar aici toată lumea te iubește. Asul de săbii, 4 de monede. Dorești să-ți construiești ceva stabil. Dacă eventual ești într-o relație, posibil pentru unii dintre voi să intrați într-o relație, dar vedeți voi 4-ul acesta de monede și asul de săbii este ceva la care vrei să faci nou, dar care să rămână stabil, să aibă o bază materială. Poate fi chiar inițierea unui proiect mare, poate fi ceva la care vrei să fii preocupat de reputația ta, de onoarea ta, pentru că aici vorbim de onoare cu asul acesta de spade. Să vedem ce avem aici. 10 de bâte. Se termină ceva greu. Deci e un fel de a-ți spune, îndeplinești niște sarcini extrem de importante, iar acum trebuie să îți vezi de fapt, să te simți mulțumit mental și să fii pe poziție pentru un proiect nou, total nou. Și poate că unii dintre voi, poate vă faceți reclamă prin media, pentru că aveți și asul de săbii, iar aici carul, o călătorie, ceva care doriți să vă planificați. Haideți să vedem acum ce avem aici favorabil. Ce va fi favorabil? Împărăteasa! Extraordinar de frumos aici, pentru că împărăteasa vă promite ceva luxos, ceva la care doriți extrem de mult, poate să cumpărați ceva luxos, haine, sau poate că e ceva, aș spune, foarte scump, pentru care de face cu împărăteasa. Haideți să vedem ce vrea să ne spună. 9 de săbii, 5 de săbii, justiția, echilibrul acela. Vedeți, de la bun început, voi trebuie să știți că, într-adevăr, vi se subminează într-un fel sau altul puterea. De aceea trebuie să fiți ferm convinși că voi trebuie să vă mențineți pe scaunul vostru. Nu luați în considerare nici un sfat
Absolut. Pentru că aici, în momentul în care v-ați dus orbește către ceva, atunci se termină. Voi vă mențineți confortul în momentul în care vă mențineți puterea. Aici vi se spune că e posibil să cooperați în același timp, să îndepliniți niște sarcini extrem de importante, dar vedeți voi aici, în momentul în care ajunge de fapt împărăteasa din bunătatea lor, pentru că din bunătatea voastră, atunci sunteți călcați în picioare. Până vi se face vouă dreptate, aici este un stres și aveți impresia că nu veți câștiga cu cinciul acesta de săbii. Este bine de știut ca puterea voastră să fie acolo unde este, să fiți mai încăpățânați, cum s-ar zice, pentru a nu avea stresul respectiv și ca acel 5 de spade să fie de fapt pentru cei care au încercat de fapt să vă inducă în eroare. Nu, deci încă o dată, nu faceți compromisuri în ceea ce privește principiile voastre, da? Nu aveți încredere excesiv în cineva pentru că veți vedea de fapt ce se întâmplă. Justiția, echilibrarea aceea este de partea voastră, veți avea adevărul. Dar de ce să treceți prin acel stres? Ce trebuie să știi? 9 de bâte, că ți se vor pune bețe în roate. Și intenționat. Nebunul? Fii tu liber, fii tu cel care iei deciziile așa cum dorești tu, pentru a acționa în felul în care tu știi. În momentul în care tu menții o moderație între cei din jurul tău și cu tine, cooperezi în măsura în care tu vrei să cooperezi, pentru că știi că, de fapt, tu trebuie să știi lucrurile respective fără a da celorlalți. Pentru că atunci înseamnă că cineva se va folosi de tine. Vă doresc mult noroc și fii tu însăți, pentru că ceea ce văd aici este extraordinar de bun în momentul în care tu îți menții. Cartea care se întorsese. Cine este împăratul? Fii mulțumit mental și menține-te pe puterea ta. Nu contează că e un pic mai mult egoism aici. Trebuie să te menții. Pentru că numai așa dai dovadă că tu ești acolo și că existi. Numai bine, la revedere, mergem mai departe la rac. Ce trebuie să dați la o parte, racilor? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil? Să vedem. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și a rămas ce este favorabil. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Ce trebuie să dați la o parte? Fricile, sau poate vă simțiți iritabil din cauza oboselii. Luna. Vedeți voi, luna sunteți voi, în primul rând. Și asta înseamnă că aveți mari ambiții de a îndeplini ceva săptămâna aceasta, poate ceva extraordinar. Dar în momentul în care apare optul acela de spade, este neîncrederea voastră. Ia să vedem ce vrea să ne spună aici. Ești îngrijorat de finanțe. Deci asta este neîncrederea. Deci ar trebui să dai la o parte acest lucru pentru că este o energie negativă și pentru că o atragi și nu este pentru tine. 10 de bâte și asta înseamnă că ți îngreunează și mai mult viața. Trebuie să dai la o parte. Asta spune. Deci nu mai atrage în mintea ta aceste lucruri. Nu mai fi îngrijorat pentru lucrurile acestea, pentru că tu încerci de fapt să repari ceva care este o tensiune în tine și în mintea ta, nu la ceilalți. Iar dacă eventual ai o discuție cu cineva din casă, ar fi bine să dai la o parte acest lucru, pentru că tot ce este aici este din cauza oboselei tale. Te irită din cauza oboselei tale, muncești foarte mult. Pe ce ar trebui să te concentrezi?
9 de bâte, pe ceva la care într-adevăr sunt obstacole, ar trebui să te concentrezi, pentru că numai așa vei merge înainte. Dar eu am senzația că aceste obstacole se întâmplă acolo pentru că tu trebuie să schimbi ceva. Dacă eventual să găsești o oportunitate de a schimba locul de muncă sau sfera ta profesională, ar trebui să o faci în această săptămână, pentru că asta ți arată niște obstacole care, de fapt, îți spun că trebuie să se termine ceva. Ia uitați-vă. Moartea și 10 de cupe. Deci, orice legătură are cu emoțională, cu familia ta, cu copiii tăi, îți spune să petrești timp de calitate cu cei din casă, cu partenerul de viață, cu copiii tăi, pentru că în momentul acela îți dai seama că de fapt totul este până la ceva nou. Deci comportamentul pe care îl ai trebuie acum să te concentrezi pe ceva nou. Și dacă eventual ai pe cineva care, chiar dacă nu se comportă frumos cu tine, chiar dacă va căuta o ceartă cu tine, îți spune să dai la o parte și pur și simplu să taci, să te transformi pur și simplu, și asta înseamnă că vei face lucrurile așa cum dorești tu, dar fără a vorbi. 9 de monede. Serios. Deci, ceva se îndeplinește. În momentul în care tu te concentrezi, în momentul în care vrei să faci o investiție în afacerea ta, în momentul în care vrei să rezolvi ceva, toate lucrurile vin odată. Deci, 9 de monede, 4 de bâte. Poate unii dintre voi cumpărați o mașină chiar dacă vă era teamă pentru cariera voastră, dar de fapt totul începe să se repare aici. Arhanghelul Mihail sau Cartea Săgetătorului. Cineva care de fapt vine la voi bucurându-vă de viață, având o îmbrățișare sinceră. Asta este Jupiter și sunt în general copiii. Și aici vă spune că în momentul în care atenția voastră merge către iubire, merge către ceva la care vă dă viață, totul se transformă. Deci concentrați-vă pe ceva pozitiv. Iar dacă eventual copiii voștri au examene, au nevoie de ajutor, concentrați-vă pe acest lucru și lăsați ce este ceva care într-adevăr vă deteriorează atât sănătatea, gândirea, lăsați-le la o parte. Să vedem acum ce vă aduce favorabil această săptămână. 2 de bâte. Posibil să echilibrați ceva sau încercați să mergeți către ceva la care ați fi dorit de foarte mult să reparați în viața voastră. Poate direcția voastră, poate turnul. Wow! Asta este un nou început. Deci, pentru mulți dintre voi aș spune că săptămâna aceasta, cei care vă doriți un nou loc de muncă, este o mare surpriză, este ceva neașteptat, posibil să fie de fapt o oportunitate către ceva total nou. Dar nu știți în ce direcție să o luați. Eremitul și cavalerul de săbii. Eremitul îți spune să te gândești foarte mult și să ceri sfatul unui bătrân. Iar dacă eventual nu aveți o relație foarte bună cu cineva în vârstă, vă sfătuiesc ca această săptămână să aveți un respect aparte către cei bătrâni, pentru că în momentul în care e o energie negativă, să știți că vine o lovitură de acolo de unde nu vă așteptați. De ce? Pentru că aveți cavalerul de săbii. Dar o persoană înțeleaptă, posibil să fie bătrân, vă dă un sfat de acțiune exact la momentul oportun. Să vedem. Ups! Cine poate fi? Iar aici aveți un 6 de spade și 3 de bâte. Un plan. Posibil să fie chiar o mutare. Deci, posibil pentru unii dintre voi
să fie în altă localitate, în altă țară sau pur și simplu e o schimbare de casă. Deci ceva foarte spontan și interesant. Pajul de bute, magicianul. Ia uitați-vă și voi singuri ce oportunități aveți. 10 de monede și magicianul. Ceva la care ați visat, dar nu doreați să vă gândiți prea mult. Voi trebuie să înțelegeți că în momentul în care manifestați ceva, mai ales că voi sunteți conduși de lună, puteți manifesta orice. Iar apa vă ajută enorm de mult atunci când manifestați. Vă doresc succes, numai bine, la revedere și mergem mai departe la leu. Să vedem pentru leu ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Deci, ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Să vedem acum ce trebuie să dați la o parte. 4 de bute, regele de cupe. În primul rând aici este și o cooperare, pace în relația conjugală, ceea ce este bun. În același moment vă spune că sunt niște sarcini legate de marketing sau ceva ce ține într-adevăr de un succes, pentru că aici aveți un succes care de fapt vă dă din ceea ce voi doriți să faceți, da? Și ce avem aici? Avem și un 5 de monede. Deci, semnificativ este că atunci când aveți un sentiment de nemulțumire, reputația personală ar putea suferi din cauza unor diferențe personale. Deci, ar trebui să fii foarte atent la ceea ce ai de fapt în relație cu persoana iubită, cu cei din jurul tău, dar în cel mai bine este în relația ta conjugală, pentru că se duce de fapt acea diferență personală pe care o ai, suferă de fapt reputația ta și tot ce ține de serviciul tău, deci de reputația profesională. Deci fiți foarte atenți la acest lucru. Ar trebui să dați la o parte chestiunile personale pentru a încerca să vă bazați numai pe ceea ce aveți de-a face acum. Deci concentrarea voastră, mai întâi de toate voi clarifica, să vedem despre ce este vorba, nu numai cu acest 5 de monede în care poate investiți, dar parcă investiți în grabă și atunci înseamnă că pierdeți banii respectivi. Să vedem ce ne spune aici. 7 de cupe, da. Gândurile voastre nu sunt acolo unde trebuie sau vă imaginați ceva care este un fals, să zicem, în relația voastră conjugală și aveți impresia că tot ceea ce ați depus efortul respectiv este de fapt sentimentul acela de nemulțumire, de ceva la care v-ați așteptat mai mult. Dar eu zic mai bine că ar trebui să identifici, de fapt, acele puncte slabe, să te străduiești să depășești acele puncte slabe, pentru că altfel va fi o acumulare de energie excesivă negativă, care, de fapt, te va duce să cheltuiești sau să faci o investiție care, de fapt, te va costa, poate, viața ta personală și reputația profesională. Da? Mergem aici să vedem în ce ar trebui să rămâneți concentrați, de fapt. Ar trebui să rămâneți concentrați pe o viață frumoasă împreună cu copiii, cu familia, pentru că numai atunci sunteți, de fapt, într-o energie pozitivă. Poate unii dintre voi puteți să faceți o excursie cu copiii voștri, poate că pacea, fericirea din familia voastră în sfârșit încearcă să vă scoată din probleme care poate chiar vi le-ați pus de foarte multe ori fără să existe și atunci parcă ziceți că atrageți acele probleme, iar 8-ul acesta de bute, aici sunt noutăți, poate chiar oportunități care vin,
poate ceva la care se finalizează cu ușurință pentru că devin active și poate unii dintre voi deveniți mai activ în viața socială, cooperați mai ușor cu ceilalți și atunci automat cooperați și cu uh, cel din viața voastră conjugală. Deci lăsați diferențele personale la o parte și mergeți pe o energie frumoasă, mergeți pe ceva la care veți culege beneficii din ceea ce aveți voi, din ceea ce investiți voi. Dar nu uitați că cei din jurul vostru vă vor aduce acea pace, alinare, fericire și posibil pentru unii dintre voi să fie familia voastră. Poate pentru unii dintre voi familia sunt prietenii voștri. Deci tot familia se numește. 4 de cupe. Sunteți dezamăgiți. Dar 3 de cupe este foarte aproape. Deci, în momentul în care poate că aduni niște fonduri pentru afacerea ta, pentru a aranja ceva, pentru a avea un succes, în momentul acela să știi că din toate părțile va veni ceva. Vei fi ajutat. Dar asta are de-a face și cu a rămâne activ în viața personală. Haideți să vedem acum ce va fi aici pentru voi favorabil. Luna. Vedeți voi, în astrologie, luna este de fapt râul banilor, da? Și dorința pe care voi vă puneți. Ia să vedem acum ce avem aici pentru voi. Un nou început și rămâneți activi pe orice mediu social, da? Toate aplicațiile posibile. Cu mare iubire se vor atașa foarte mulți de voi și să știți că veți avea mari, mari surprize și mai ales cei care creați ceva, care are de-a face cu artă, are de-a face cu muzică, are de-a face cu orice oferă, de fapt, o energie creativă, da? Pentru că aveți pașul de cupe, 6 de cupe, soarele, străluciți pur și simplu și ia uitați ce aveți aici, un 9 de monede. Deci, leilor, puteți să depășiți orice situație și aș spune mai bine, în loc să vă pierdeți timpul prin a utiliza excesiv rețelele de socializare, pur și simplu privind, ar fi bine să puneți voi ceea ce faceți voi cu mâinile voastre sau ceea ce creați ca artă, orice, pentru că atunci veți avea un mare succes. Aveți și luna și soarele. Deci e totul. A venit soarele, asta înseamnă că vă dă o energie extraordinară, voi sunteți guvernați de soare. Deci nu mai am nimic de spus, se vede de la sine. O săptămână frumoasă, aveți încredere în voi și utilizați acele rețele de socializare în folosul vostru, nu numai pentru a privi ceva. Mergem mai departe pentru Fecioare. Fecioară, haideți să vedem ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil pentru Fecioare. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Deci, ce trebuie să dați la o parte voi? Regina de cupe, regele de monede. Este un fel de a vă spune să finalizați, să vă luați responsabilitatea în a finaliza ceva restant. De ce? Pentru că regina aceasta de cupe, întotdeauna cu multă dragoste și multă iubire, este energia voastră, voi dați în stânga și în dreapta, dar nu aveți timp pentru voi. Și atunci vine regele de monede, care sunteți voi, și spune că trebuie să vă implicați mai mult sau trebuie să terminați ceva. E un fel de vreți să implementați poate un plan de succes, dar asta înseamnă că trebuie într-adevăr să vă luați anumite responsabilități. Să vedem ce avem aici, ce clarificare avem aici pentru voi. Marea Preotasă,
Deci, cu siguranță veți primi binecuvântările bătrânilor familiei de unde proveniți sau a unor oameni înțelepți sau ceva spiritual sau poate că sunteți un om spiritual și credeți și aveți frică de Dumnezeu. Iar aici 9 de monede vă oferă ceva la care nici voi nu v-ați gândit. Regele de monede. Wow! Să știți că aici este un câștig financiar. N-aș putea să spun de unde este, dar având în vedere că avem de-a face cu Marea Preoteasă, Marea Preoteasă este un fel de a ține în secret ceva. Deci, dacă este o piață bursieră, dacă este ceva la care voi investiți, dacă este ceva la care investiți pe termen lung, în secret spiritual sau ceva care are o tentă a misticismului, ocult, astrologie, tarot, deci tot ce ține de științele oculte, numerologie, absolut tot, atunci înseamnă că ceea ce voi veți implementa aici va funcționa. Iar noul acesta de monede este o sumă pe care o câștigați în urma la ceea ce vă luați ca responsabilitate de a face sau de a implementa aceste lucruri. Dar pentru unii dintre voi poate fi chiar un câștig financiar. De unde poate veni, de fapt, acest câștig financiar? Deci, cer această clarificare pentru 9 de monede. Îndrăgostiții. Asta înseamnă că trebuie să luați o decizie, sunt mai multe oportunități. Cu alte cuvinte, vă ajută foarte mult comunicarea, pentru că Îndrăgostiții este cartea gemenilor guvernată de Mercur, deci aici înseamnă că orice obstacol care a fost în calea avansării voastre profesionale va fi eliminat, da? Aici este perspectiva aceea de progres, dar vom vedea cine anume, mai ales prin comunicare, vor fi alături de voi. Dar cu siguranță aveți de-a face cu o implicare extraordinar de frumoasă. Ceea ce nu vă cer este o implicare în activități riscante, pentru că acolo nu mai este un câștig. Da? Deci, pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Deci aici este de fapt să vă vedeți voi de planurile voastre și să lăsați la o parte pe ceilalți, pentru că emoțional voi întotdeauna vă întoarceți pentru a da răspunsurile și asta înseamnă că nu vă faceți treaba. Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? 2 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu poate o afacere în 2 sau poate că sunt noi oameni care intră în viața voastră și relațiile pe care le aveți cu acei noi oameni vă vor aduce succes. Magicianul sunteți voi și asta înseamnă că în această săptămână posibil să luați niște decizii în a face poate o afacere cu cineva sau pur și simplu să împărțiți poate planurile respective, să le implementați separat. Este ca și cum îți spune, nu le uni, le unești ca un întreg în momentul în care
poți într-adevăr să atragi mai mulți oameni, dar în momentul în care nu există o posibilitate de a avea acel succes financiar, înseamnă că acel ceva trebuie împărțit. Să vedem atunci despre ce este vorba. Regele de săbii, un adevăr pe care ți-l spui. Deci, poate că unii dintre colegii voștri sau prietenii voștri nu sunt de acord cu ideile voastre, dar având în vedere că e un adevăr, adevărul nu te supără pe tine, îi supără pe ceilalți. Deci mai bine este să fii tu în adevăr, pentru că oricum vei fi luat în considerație. Și efectiv elimini acel fals. Deci, cei care te invidiază, inamicii sau să-i spunem, acea comunicare falsă va fi dată la o parte. Deci, încercați să se deschidă. Am văzut 8-ul acesta și ia uitați ce aveți aici. Aveți 8 de bâte și soarele. Oportunități la care nu vă așteptați și am senzația că aici sunt persoane, funcționari înalți care au nevoie de relațiile voastre sau poate au nevoie de ajutorul vostru, dar aici este o relație cordială cu oameni importanți, pentru că aveți soarele și 8-ul de bâte, iar aici aveți regele de spade. Asta înseamnă că orice ține de lege este în favoarea voastră. Foarte frumos și mai ales atunci dacă încercați într-adevăr să faceți ceva nou, autentic, așa cum doriți voi. Aici îți spune să menții o atitudine plăcută, pentru că chiar dacă ești aici regele acela de spade, nu fi tăios în vorbire, ci pur și simplu fii diplomat, folosește-l pe Mercur ca magician, soarele se impune un pic mai mult, dar acel 8 de bâte este ceva la care tu încerci să le faci viața frumoasă celorlalți. Ce va fi favorabil pentru tine? 5 de monede și 7 de bâte. Te poți abține de la niște cheltuieli, să vedem pentru ce sunt acele cheltuieli. De obicei, 5-ul acesta vine după un 4 de monede și are de-a face fie cu o cheltuială pe care vrei să o faci dacă vrei să schimbi ceva în casă, dar 7-le acesta de bâte îți spune că poți să te oprești în a cheltui. Să vedem ce avem aici pentru voi. Hierofantul. Deci, ai capacitatea de a controla. Și asta înseamnă că se poate. Steaua, ai un țel anume și atunci te oprești. Este în momentul în care ți-ai pus un țel, un plan, ceva la care tu trebuie să aduni bănuții aceea, înseamnă că te autoactivezi, pui în față obiectivul pe care îl ai și cu siguranță vei aduna și te vei opri din cheltuieli. 2 de cupe. Iar aici aveți împărăteasa. Wow, e extraordinar. Deci, posibil pentru unii dintre voi să fie o asociere. Pentru cei care sunteți într-o relație, posibil să fie o cerere în căsătorie, dar cu siguranță ceva se întâmplă săptămâna aceasta, faceți o diferență extraordinar de mare care de fapt vă aduce la abundență. Vedeți unde aveți Venusul în harta voastră. Voi face un curs pentru finanțe, pentru a vedea singuri ce remedii vă trebuie.
Remediile se schimbă de la fiecare an pentru că planetele se mișcă, sunt în tranzit și în momentul în care aveți nevoie de niște remedii, 100% merg acele remedii. 10 de cupe. E o mare surpriză ce aveți aici. Chiar vă rog să-mi lăsați mesaje, este ceva extraordinar de frumos, extrem de favorabil. Numai bine, la revedere, mergem mai departe cu balanța. Balanță, ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Să vedem acum ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Să vedem acum ce trebuie să dați la o parte. Voi! Deci justiția sunteți voi. Asta înseamnă să te confrunți cu dificultăți din cauza gândurilor stresante, să încerci să-ți găsești de fapt echilibrul. E foarte interesant. Să vedem acum ce vrea să ne spună cu această clarificare. Regele de cupe, regele de săbii. Ok. Atunci când apar diferențe extraordinar de mari între personificarea, să spunem, a două persoane, aici aveți regele de cupe și regele de săbii. Regele de săbii fiind tu. Regele de cupe este cineva care manipulează sau care încearcă să instige niște conflicte în locul în care locuiți, fie sau la muncă, la serviciu, deci oriunde. Posibil să ai dificultăți din cauza gândurilor stresante, dar în același timp cred că are o mare importanță instigarea altei persoane în problemele tale sau instigarea în a aduce ceartă, fie într-un cuplu conjugal, fie în casă, deci genul acesta de energie pe care o aveți aici. Ce ar trebui să vă concentrați, de fapt? Înainte de a merge, am senzația că acest rege de cupe nu numai are instigare, am senzația că este cineva care fie vă manipulează emoțional, fie pur și simplu sunteți urmăriți parcă pentru ceva anume. Compromisuri, dedicație pentru bani. Aici era. Deci, dacă eventual aveți în casă sume de bani într-un singur loc, fie le separați, fie aveți grijă pentru că vor fi luați. Simplu. Deci, pe ce ar trebui să rămâneți voi concentrați? Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe este omul artistic, omul care vrea să aducă frumusețe în viața celorlalți. Wow! Și în momentul acela aveți un mare noroc în finanțe. Deci, fie ieșiți într-o excursie, deci efectiv parcă vă activați cursivitatea banilor și apropo de lucrul acesta să știți că există niște poziții astrologice extraordinar de frumoase care vă spun dacă până la sfârșitul vieții acumulați bani sau pierdeți toți banii respectivi și ce remedii ar trebui să faceți.
Dar aici vă spune că în momentul în care voi călătoriți, când mergeți într-o excursie, când satisfaceți dorințele altora, a persoanei pe care o iubiți, a soției, soțului, și mergeți, să zicem, într-o călătorie, ieșiți pur și simplu într-o excursie cu partenerul vostru romantic, atunci automat când vă întoarceți sau chiar înainte de a vă întoarce, începe să sune telefonul pentru că veți avea de face cu uh, planuri sau ceea ce faceți voi, în ce sector lucrați voi, imediat lucrurile încep să crească, să prindă contur și să câștigați acest 10 de monede. Deci este foarte frumoasă relația voastră cu finanțele și este un mare, mare noroc. Deci, cu siguranță este un mare, mare noroc. Nu am cuvinte. Este imposibil, aș spune, pentru cei care sunteți atrași de acest semn zodiacal în momentul în care vedeți această etalare să nu vă aducă fie și un gram de noroc în ceva. Este imposibil pentru că asta se vede aici. Tot ceea ce ține de balanță, armonie, dragoste, scoți în evidență partenerul pe care îl iubești, respectul, diplomația, toate aceste lucruri îți aduc mai mult decât crezi acest noroc. Dar încă o dată, dacă țineți banii într-un singur loc, vă rog frumos să-i mutați de acolo sau pur și simplu să-i împărțiți. Pentru că am senzația că e cineva acolo care încearcă să afle pentru a pune mâna pe ei, cu alte cuvinte. Ce este favorabil pentru voi? Wow, 9 de spade. Știți cum este noul acesta de spade? E un fel de a spune ce lucruri ai care nu le mai utilizezi, care nici măcar nu vrei ca să te mai streseze, dă-le deoparte. Regele de bâte. Iar aici aveți și 6 de cupe. Deci, fii amabil cu frații tăi, surorile tale. Urmărește să fii în continuu într-o mișcare așa cum ai fost și ești în continuare cu acest rege de bâte, focul acela care îți aduce multă activitate, cu siguranță îți îmbunătățești stilul de viață și ceva extraordinar de frumos apare în viața ta. Posibil pentru unii dintre voi chiar această combinație poate că va exista o creștere a fericirei provenite de la copii, genul acesta, pentru că, sau amintirile pe care voi le aveți. Haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi. Echilibrați viața voastră amoroasă, pentru că puteți să faceți totul posibil și, încă o dată, pentru cei tineri căsătoriți, posibil pajul acesta de cupe să fie, de fapt, un nou născut sau o sarcină, iar aici magicianul este felul în care petreci timpul, că petreci timpul dansând, că petreci timpul în armonie cu ceilalți, că aduci fericire nu numai ție însă și celor din jurul tău. Aici este ceea ce vei oferi mai departe. Este ceva la care extraordinar de mult este favorabil atât ție cât și celor din jur. Sau poate că aduci clipe fericite persoanelor tinere din viața ta. Poate o petrecere, poate ceva de genul acesta. Și în momentul acela toată lumea este bucuroasă împreună cu tine, inclusiv tu. Vă doresc o săptămână frumoasă, mergem mai departe la Scorpion.
ce trebuie să dați la o parte, scorpionilor? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Deci, ce trebuie să dați la o parte? Sau mai bine zis și ce ar putea fi evitat. Stresul. De ce aveți atâta stres? Soarele. Stres din partea unei activități intense. Excesiv, volum excesiv de muncă, aș spune, pentru că soarele are de-a face cu șeful tău. Și atunci înseamnă că vrei să strălucești, vrei să faci faimă, vrei să ajungi acolo, dar din cauza unei munci excesive, duce la stres. Să vedem ce vrea să ne mai spună. Picat o carte. Cavalerul de monede, 6 de monede, carul. Aici este vorba, poate aveți un stres anume pentru anumite sume de bani, dar aici este și puterea de discernământ, aș spune, plus fiți foarte atenți, pentru că săbiile au de-a face cu documente, fiți foarte atenți la niște documente importante, extrem de importante. Fie sunt documente de taxe, guvernamentale, și în momentul în care faceți o călătorie mică, deci pe un drum scurt, pentru că atunci când avem cartea carului, ne spune de drumuri scurte, posibil acele documente ori să fie pierdute, ori să fie amestecate cu altceva. Da? Iar 6-le acesta de monede este ca și cum vă spune că în momentul în care voi ați făcut niște acte, niște documente, posibil să aveți o aprobare la care să vi se facă poate o reducere cu acest 6 de monede. Deci, în același moment este o provocare, dar în același moment îți spune să te protejezi. Și, în primul rând, cu noul acela de spade, să nu te bazezi pe nimeni pentru a-ți rezolva îndoielile tale. Caută singur răspunsurile pentru că le vei găsi. Da? Nu merge pe ideea că poate cineva vine să mă ajute sau răspunde la întrebarea pe care eu deja o am în minte. Nu. În plus, trebuie să știi că obiceiurile tale țin de acest car. Energia lunii, a racului, da? Deci sunt niște obiceiuri pe care numai tu le știi, da? Și poate că acele obiceiuri îți pot face ție rău și te stresează mult mai mult. Chiar dacă se face lumină în jurul tău, ție spune dai la o parte acest tip de stres pentru că nu este bun pentru tine. Ce avem aici pentru tine? Pe ce ar trebui să fii tu concentrat în acest moment? Împăratul, fii tu însăți. E un fel de tu comanzi, tu le faci. Da? Cam asta ar fi. Chiar dacă ai un program extrem de încărcat, să știi că vei dedica timp celor din jurul tău. Oportunitatea care apare acum, de fapt, este ceva extraordinar de bună, pentru că aveți împăratul. Regina de săbii. Încă o dată îmi apar documentele. Deci fiți foarte atenți la anumite documente. Dar aici este o oportunitate, aș spune, de aur pentru voi. Posibil să intrați în noi acorduri financiare, posibil
să aveți, poate chiar să faceți o afacere nouă pentru cei care, bineînțeles, doriți acest lucru, dar posibil pentru unii dintre voi să rezolvați ceva care a fost stagnat până acum, evită orice relație tensionată cu cei din jur, pentru că asta face regina de săbii, are o limbă ascuțită. Oricine din jur, fie că sunt prietenii voștri, fie că sunt rudele voastre, fie că sunt vecinii voștri, da? Deci încercați pe cât posibil să vă abțineți în relații tensionate, dar cu siguranță vi se dă o oportunitate de a investi în ceva. Posibil ca acea investiție să fie pentru voi, să fie o afacere sau pur și simplu acea investiție chiar să fie un curs sau ceva la care vă propulsează către ceva mai bun. Concurența. Vedeți? Concurența, 10 de săbii și 2 de cupe. Asta înseamnă că trebuie să te asociezi în felul în care vei face acest tranzit. Cu alte cuvinte, lăsăm stresul la o parte, vedem către viitor o asociere sau poate chiar ajutorul persoanei cu care ești, deci relația ta conjugală, pentru că în momentul în care tu vei dedica mai mult timp și celelalte persoane, persoana respectivă vine să te ajute la orice. Și atunci nu mai dai importanță la concurență, nu mai dai importanță la un eșec care a fost, ci dai importanță la ceva la care mergi mai departe. Persoana respectivă îți va schimba, de fapt, cursul în ceea ce va aduce succes. Și poate pentru unii dintre voi 6-le acesta de monede este chiar un cadou de la un prieten drag. Ce avem aici favorabil pentru voi? Marea Preoteasă Ocult, aveți încredere în visele voastre și în premonițiile voastre. Pentru că Universul vă ajută, iar aici aveți un eremitul. În momentul în care voi vă liniștiți singuri într-un colțișor și încercați să vă reculegeți, cum s-ar zice, în momentul acela începi tu să fii tu însăți și știi ce trebuie să faci mai departe. Este exact ce am spus un pic mai înainte aici. Dacă tu ai îndoieli în privința la ceea ce faci, nu pune întrebarea altcuiva, ci dă-ți singur răspunsul la întrebarea respectivă. Pentru că știi care este răspunsul. Justiția. Știi să echilibrezi lucrurile respective. Știi cum să dai răspunsul. Nu-ți place diplomația. Asta este cu totul altceva. Pentru că justiția este balanța. Și tu nu ești diplomat. Dar aici te sfătuiesc să nu dai cu bățul în baltă. Pentru că aici este o oportunitate de aur. Un mare noroc, totul vine în favoarea ta, iar aici este asul de monede, ceva extraordinar, care, în ciuda eforturilor, sacrificiilor pe care le-ai făcut, acum în sfârșit se întoarce în favoarea ta. Este extrem de favorabil. Iar dacă ai un om înțelept sau chiar o fecioară cu care poate chiar nu te înțelegi, dar sfatul acelei persoane, în momentul în care îți impune să ai încredere în tine și să ai încredere în intuiția ta, omul acela nu-ți vrea răul. Numai așa îți rezolvi toate îndoielile. Să ai o săptămână frumoasă, numai bine, aștept mesajele voastre și mergem mai departe la Săgetător. Pentru Săgetători, să vedem ce trebuie să dați la o parte. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați?
și, bineînțeles, ce va fi favorabil. Deci, ce trebuie să dați la o parte pentru un moment? Să vedem ce trebuie să dați la o parte. Magicianul și cavalerul de cupe și avem și 5 de monede. Eu ar spune să nu risipiți banii doar de dragul aparențelor, da? Și posibil pentru unii dintre voi poate că doriți să investiți într-o afacere. Întotdeauna când aveți de-a face cu Mercur, să știți că vorbește de afaceri și afacerile respective, dacă doriți să investiți în ceva, vă spune că ar trebui să vă regândiți dacă voi doriți să faceți un împrumut la bancă. Cu alte cuvinte, eu v-aș spune, nu e momentul. Pentru că acest cavaler de cupe nu a ajuns încă la maturitatea la care ar trebui și știe cum să acționeze pentru acea afacere sau oportunitate care vine către voi. Deci, mai întâi trebuie să aveți o consistență economică bună, după care ar trebui să faceți poate un împrumut financiar. Dar, în același moment, dacă eventual doriți să vă angajați în așa ceva, e posibil să aveți mici probleme de genul acesta și unele dificultăți, pentru că aici este cinciul acesta de monede exagerează într-un fel sau altul cheltuielile. Deci, înainte de a recurge la acest lucru, ar fi bine pur și simplu să vă organizați, să vedeți de fapt care sunt aspectele respective în momentul în care doriți să investiți în ceva. Carul, un drum scurt, poate chiar cu mașina, poate chiar o mică călătorie care îți va aduce de fapt un succes. Dacă este vorba de afaceri, pentru cei care fac afaceri, dacă este vorba pur și simplu să comercializezi ceva, din nou va fi foarte bun pentru tine. Justiția. Aș spune că înainte de a finaliza ceva, va trebui să rezolvi tot ce este restant, pentru că justiția îți spune să fii în echilibru. Pentru a face echilibru cu orice, fie cu actele tale, fie cu o afacere, fie orice, îți spune mai întâi încheie ceva sau ceva care este restant, pentru că după aceea totul va merge. De ce? Avem prezența lui 5 de monede, de aceea. Iar aici îți cere foarte multă diplomație, să știți. E un fel de a spune, nu recurge la negativitate, agresivitate, fii diplomat, dar oricât ai fi, îți arată de fapt că există șansa de a te enerva, bineînțeles, și poate chiar o influență a gândurilor negative, pentru că aveți și pajul de cupe, care este emoție, de fapt. Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Patru de săbii. 4 de săbii, în primul rând, este liniștea voastră, este sănătatea voastră și poate că uneori nu vă dați seama că sunteți extenuați. Și atunci vine momentul în care vă spune să aveți grijă de voi. Având în vedere că sunt săbii, vă recomand, cei care aveți niște afecțiuni respiratorii, pentru că vorbim de aer, da? E posibil să întâmpinați niște dificultăți. Pentru că patrul acesta de săbii încearcă să-ți arate, de fapt, că este timpul să te odihnești. Vreau să văd dacă, înainte de a face de acolo, și 6 de bute. 6 de bute înseamnă că, într-adevăr, vei ajunge la succesul, la ceea ce vrei să realizezi cu visele tale. Posibil să fie chiar un
eveniment sau chiar o funcție majoră la locul tău de muncă, ceva la care te va impresiona. Vedeți, aici sunt invidioșii, 5 de săbii, cineva care ar vrea să te vadă că vei călca strâmb, deci înainte de a face cărțile respective. Din moment ce avem aici, ia uitați-vă ce avem aici. Au căzut toate cărțile acestea. Avem 4 de săbii, se repetă, aveți nevoie de odihnă, cavalerul de cupe și turnul. O schimbare majoră. O schimbare foarte mare în viața ta. Turnul acesta îți aduce, de fapt, și o moștenire la care nu te aștepți. Binevenită! Dar am senzația că aici este ceva foarte important. 4 de cupe și 10 de monede. Deci, nu este numai o moștenire, este posesia la ceva, nu numai ca proprietate, ci poate chiar un câștig, un mare noroc în viața voastră. Aici vei obține niște beneficii foarte bune. Și am senzația că iei o poziție bună, în ciuda faptului că cineva acolo încearcă să te împiedice. Deci atenția voastră este pe muncă și pe o funcție majoră pe care o aveți la locul de muncă. Finalizați ceva care este restant, să zicem, pentru că totul parcă vine în favoarea ta. Ce va fi favorabil? 2 de cupe, o asociere pentru unii dintre voi. 2 de săbii și pajul de monede. Deci, dacă eventual au fost obstacole până acum pentru cei care sunteți un cuplu și doriți să vă căsătoriți, dar ți-a avut în continuu un obstacol în asta, să știți că orice vine de aici, din atenția voastră, se elimină orice obstacol eligibil aici pentru a fi împreună cu persoana respectivă. Cei care sunteți căsătoriți, asta înseamnă că veți decide, aveți un nou plan de a realiza un vis al vostru. Poate pentru unii dintre voi este o casă, pentru unii dintre voi moștenirea respectivă poate fi casa părintească sau a bunicilor, dar cu siguranță va fi ceva extraordinar de frumos, plus prezența copiilor. Asul de săbii, 4 de monede și regele de bâte. Cu alte cuvinte, ai o energie extraordinar de puternică de a elimina tot ce nu merge, ce este ca obstacol, dar este un har anume, o energie universală de la Dumnezeu, să-i spunem, care te ajută enorm. Aici ești binecuvântat de Dumnezeu. Posibil acest 4 de monede să fie de fapt o casă sau să fie chiar un împrumut pentru o casă. Asul acela este o veste la care chiar nu te-ai așteptat, dar regele acesta de bâte poate fi persoana la care ții sau poate fi persoana la care te-ai gândit foarte mult să întemeiezi o familie pentru cei care nu sunt căsătoriți. Cei care sunt căsătoriți, acum se schimbă ceva în viața voastră, vă petreceți mai mult timp împreună, pentru că asta ne spune aici și aveți și doiul acesta de cupe, și parcă acum împărtășiți visele voastre. Și experiența pe care o aveți din trecut, acum se materializează aici. Vă doresc mult succes, numai bine, la revedere și mergem mai departe la Capricorn. Capricornii! Haideți să vedem ce avem aici pentru voi, ce trebuie să dați la o parte și pe ce trebuie să rămâneți concentrați.
Capricornii, ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil? Ce trebuie să dați la o parte? 4 de cupe, dezamăgire. Regina de monede, este dezamăgirea voastră. Sunteți nefericiți unii dintre voi. Asta este. Deci, ar fi bine să nu ocolim subiectul, cu alte cuvinte, dar în același moment am senzația că aveți un sentiment de neliniște, fie în relația voastră conjugală, fie aveți dispute în familie, pentru că totul se leagă de familie și este emoțional. Și ai o nemulțumire. Haideți să vedem aici ce vrea să ne mai spună și că ar trebui de fapt să le dați la o parte, pentru că nu vine nimeni în afară de tine să te ridice. Justiția, 3 de bâte. Wow, foarte interesant. Am senzația că aveți de-a face cu oamenii legii sau vă vor ajuta, iar 3-ul acesta de bâte este o călătorie. Poate chiar planificați o călătorie la care vă doriți foarte mult, dar cel mai mult este să vi se facă dreptate. Am senzația că sunt multe sentimente de, nu numai de părere de rău, dar ceva foarte adânc. Dacă ești o mamă, atunci posibil să fii dezamăgit de copiii tăi. Dacă ești cineva care ai muncit foarte mult, ești dezamăgit de rezultatele pe care le-ai avut până acum și acum îți spune este momentul să te liniștești pentru că universul vine cu ceva care să-ți facă dreptate. Ți-ar spune să nu exagerezi cu problemele minore, pentru că asta face 4-ul acesta de cupe. Încearcă să le facă și mai mult și asta îți dăunează ție, minții tale. Și atunci ți-ar spune, asigură-te că dormi suficient, că dormi profund, pentru că astea sunt cupele și că, într-adevăr, poți să revii cu picioarele pe pământ la cine ești tu. Să vedem aici pe ce ar trebui să rămâi concentrat. Șapte de monede, 9 de monede. Șaptele acesta de monede este ceva la care te așteptai, un suport financiar mai mult, dar 9 de monede în același timp poate fi o sumă de bani care poate fi prețuită sub forma unei călătorii sau la ceea ce vrei tu să-ți îndeplinești. Da? Și am senzația că te susține cineva. Poate un prieten, poate cineva care într-adevăr vrea să te ajute. Dacă eventual ești o persoană fără serviciu, atunci să știi că îți poți găsi un loc de muncă. Acum este timpul, această săptămână îți găsești loc de muncă. Trei de spade, turnul și cavalerul de cupe. Deci în momentul în care aveți un eșec la ceva, în momentul acela îți oferă și surpriza. Și un cavaler de cupe, care poate fi oricine, da? Îți dă o informație pentru un loc de muncă. Dar, într-un fel sau altul, acel cavaler de cupe este acea iubire necondiționată. Acea încredere este încrederea de sine în dorințele tale, în ceea ce tu îți dorești cu adevărat și manifesti. Aici sunt amintiri frumoase. În momentul în care ai pe cineva care te-a supărat foarte mult, fie că
este fostul soț, fie că sunt copii, fie oricine, da? Gândește-te că înainte de acest moment în care tu te cerți, ești nefericit, acel prunc, acea persoană de care te-ai îndrăgostit, ai găsit ceva la acea persoană. Și atunci, în momentul acela în care tu îți dai seama că tu, de fapt, te-ai îndrăgostit de acel prunc, te-ai îndrăgostit de persoana respectivă, erau altele condițiile respective, altfel era viața, dar în momentul acela în care vei activa că ierți pe toată lumea, atunci se șterge totul și un nou început atât pentru tine. Și atunci nu mai există. În felul acesta faci ca cei care te supără să plece singuri din viața ta. Pentru că îi ierți din iubirea pe care cândva le-ai purtat-o, iar acum, chiar dacă nu este o situație bună, tu pleci cu gânduri, dar ei pleacă în realitate din viața ta. Pentru că turnul asta face aici. Magicianul. Cum manifestăm? Gândiți-vă bine, cât de profund poate fi. Iar pentru unii chiar poate fi o călătorie pentru că aveți treiul acesta de bâte. Dar chiar te rog, rămâi dedicat planurilor tale pentru că vei reuși. Ce este favorabil pentru tine? Călătorie în exterior sau dacă ține de ceva spiritual. Deci poate unii dintre voi doresc să meargă la un templu, poate doresc să facă o călătorie unde vor pur și simplu să împărtășească cu Dumnezeu durerea lor și în același moment și lucrurile bune. Posibil pentru unii dintre voi să fie o călătorie peste apă. Wow! Regina de spade și 7 de spade. Deci v-aș minți dacă v-aș spune că nu aveți aici un mare succes. Dar cine are acest succes? Fiți atenți aici. E sub înțelesul altora, cei care vor să înțeleagă, vor înțelege din câteva cuvinte, pentru că nu am voie să mă exprim mai pe înțelesul altora. 7 de spade este hoțul, da? Este cel care ascunde, dar este și cel care poate fura fără să fie prins. Corect? Regina de spade este cineva care are niște idei extraordinare, dar vedeți voi aici, acestea combinate sunt de fapt un domeniu la care toată lumea îl știe astăzi, AI-ul, adică inteligența artificială. Deci, dacă unii dintre voi sunteți asociați cu domeniile inteligenței artificiale și bancar, să știți că veți câștiga lozul. O investiție extraordinară. Cum știi de inteligență artificială? Păi tot ce pui înainte într-un computer, datele respective, încearcă să-ți găsească un răspuns. Dar atunci când vrei să fii creativ, nici inteligența artificială nu-ți poate da creativitate, pentru că numai un creier omenesc o poate dezvolta. În schimb, poți să culegi niște beneficii financiare semnificative pentru că ai un succes extraordinar. Ia uitați-vă! O transformare la care nici măcar nu vă așteptați. Chiar dacă luna și ceea ce vedeți acolo, pentru unii dintre voi va fi un mare noroc, un mare succes. Pentru alții poate fi un eșec. Dar în momentul în care voi credeți, de fapt, în această reușită, să știți că da, va fi o sumă extraordinar de frumoasă.
Iar pentru unii care doresc să-și vândă proprietatea ancestrală, o pot face și se pot muta. O pot face și se pot muta, fără știrea nimănui. Interesant, extrem de interesant este la voi. Numai bine, la revedere, vă doresc o săptămână frumoasă și mergem mai departe la Vărsător. Vărsător! Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce ar trebui să dați la o parte și pe ce trebuie să fiți concentrați. Deci, ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Iar aici, ce este favorabil pentru voi? Să vedem ce trebuie să dați la o parte. Soarele. Wow! Cinci de spade. Deci, se face lumină în ceva în care voi nu aveți încredere în voi. E un fel de a spune, te pierzi în gânduri în loc să te concentrezi pe muncă, în loc să te concentrezi pe ceva care îți aduce de fapt beneficii. Asta ar fi una din ele. Soarele reprezintă imunitatea ta. Și atunci înseamnă că trebuie să acorzi o atenție deosebită sănătății. Ce vrea să ne spună? Judecata și asul de bâte. Parcă se repetă ceva. Este ca și cum ai avea o durere de cap. Parcă e ceva acolo care îți dă bătăi de cap, cum s-ar zice. Te confrunți cu unele constrângeri de orice tip, nu contează ce este, dar de obicei sunt financiare, și atunci încerci să găsești o soluție prin asul acesta de bâte, care poate fi un nou job sau poate fi, de fapt, ceva la care tu planifici, care dorești într-adevăr să faci. Ai o idee extrem de creativă, dar parcă trebuie să te împingă cineva de la spate pentru a încerca să faci, să acționezi cu ceva. Aici îmi pare bine, nespus de bine, că trebuie să dai la o parte, de fapt, ceva în care tu nu mai ai încredere în tine, dar în același timp îmi spune că aici există, datorită soarelui și judecata, speranța de a realiza ceva cu adevărat minunat, care se trezește în tine, de fapt. Să vedem pe ce trebuie să rămâneți concentrați. Puterea să ai încredere în tine, simplu. Regele de bâte. Iar aici am un 5 de monede, care pur și simplu vă spune să nu cheltui bani pe hobby-uri. De ce pe hobby-uri? Pentru că atunci când ești regele de bâte și ai impresia că toată energia este acolo pentru a face ceva și că tu ești în putere să le faci, de fapt acelea sunt lucrurile care îți plac ție. Și aici îți spune foarte simplu, nu cheltui pe hobby-uri, ci încearcă să fii tu însăți pentru a folosi imaginația, pentru a folosi creativitatea aceea în folosul tău. Concentrează-te pe tine, concentrează-te pe ceea ce vrei cu adevărat să faci, pentru că altfel nu vei dobândi. Ce vrea să ne spună treiul acesta de spade? Cavalerul de săbii nu face o mișcare la nervi, cum s-ar zice, sau ceva la care o să-ți pară rău mai târziu. Iar dacă e vorba de bani, atunci nu cheltui peste posibilitățile tale. Sau
nu face promisiuni pe care nu le poți îndeplini, pentru că aveți cavalerul de săbii și veți spune ceva. Ce va fi favorabil pentru voi? Dar aici, în același moment, îți spune caută și vei găsi ideea respectivă, caută și vei afla adevărul, caută și îți vei regăsi încrederea de sine. 6 de spade. Este ca o călătorie imaginară. O călătorie imaginară care, de fapt, poate să-ți aducă aceste 10 de monede. Poate că scrii. Hierofantul, moartea. Aici este o contradicție, să-i spunem, între spiritualitate, divinitate și moartea. Aici rămâi puternic emoțional. Ceva, un eveniment, va fi în viața ta care te va ajuta, de fapt, să depășești ceva. Ia uitați-vă ce avem la bază. Avem soarele. E extraordinar. Aveți de 2 ori soarele. Din acea lumină în care parcă vă întunecați, v-ați pierdut în ceva, reveniți. Dar am senzația că spiritualitatea, ceva la care vă rugați, vă dă o idee creativă, vă dezvoltă. Este o cooperare, să spunem, între pozitivitate și negativitate, dacă puteți să-i spuneți așa. Între lumină și întuneric. Între cele două voi faceți tranziția aceasta. Poate că unii dintre voi vă fascinează ocultul, dar poate că unii dintre voi vă fascinează lumina. E ceva la care n-aș putea să spun că e un romantism între 2 persoane. Nu. E un romantism în ceva în care vă place enorm de mult. Chiar dacă sunteți constrânși financiar, aveți niște idei extraordinare care vor duce la acest 10 de monede, dar încet, stabil și cu acest tranzit. Unii dintre voi posibil să vă schimbați locul de muncă. Foarte repede. Extrem de repede. Dar vreau să realizezi cât de multe lucruri poți să faci în momentul în care știi să manifesti. Știi să atragi. E extraordinar. Este poate chiar cea mai frumoasă etalare din toate semnele zodiacale și o surpriză extraordinar de frumoasă, pentru că aici este echilibrul vieții, lumina și întunericul. Iar aici este judecata. Este ca și cum ai avea o resetare. Săptămâna aceasta este o resetare a destinului tău. Ca și cum ți-ai lua acea putere a destinului în mâini. Puternic emoțional, extrem de benefic. Succes vărsătorilor! Și o săptămână frumoasă. Mergem la ultima zodie, Pești. Pești! Am ajuns și la pești. Ce trebuie să dați la o parte, pe ce trebuie să rămâneți concentrați și ce va fi favorabil. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce trebuie să dați la o parte? Pe ce trebuie să vă concentrați? Ce trebuie să dați la o parte?
concurența sau să vă certați. 4 de spade. Mai bine vă luați o vacanță, s-ar zice. Ca să evitați concurența, să evitați de fapt certurile, cu alte cuvinte. Să vedem despre ce e vorba aici, cu cine vă certați de fapt. Sau poate deteriorați niște relații. Eu spun să vă abțineți pentru că nu se merită. Asul de spade. 7 de cupe. Vedeți? V-am spus că nu se merită 7 de cupe. V-aș spune să vă abțineți pentru că pe ceea ce vă certați nu o să găsiți nicio înțelegere. 3 de cupe este ca și cum sunteți doi avocați și vă certați în curtea de apel, după care ieșiți la pauză și hai să mergeți să mâncăm împreună. Serviciu e servici, dar când e vorba de păpică, mergem la același restaurant sau oriunde veți merge să mâncați. Ceea ce vreau să spun aici este că întotdeauna veți susține ceva ce ține de justiție, da? De dreptate, de adevăr. Dar opiniile voastre sunt diferite de percepția celor din jur sau a publicului larg, cum s-ar zice, pentru că aveți un 7 de cupe. Și atunci vă spune, n-ați fi bine să nu mai vorbiți sau să nu spuneți nimic, pentru că aici se vede ca ceva dur. Asul acesta de spade cu 5-ul de bute poate fi un punct de vedere rigid, dogmatic și atunci nu este timpul să vă pierdeți timpul, nu riscați să vă pierdeți timpul cu așa ceva, dar în același timp cu acest as și 4 de spade, posibil să vă aducă niște complicații cu 5-ul de bâte, poate legate de împrumuturi, de taxe, ceva de genul acesta, care este de fapt iarăși efemer, adică nu vă afectează pe voi. Nu vă afectează pe voi nici personal, nu vă afectează pe voi nici profesional, pentru că e problema altcuiva, nu e a voastră. Deci, eu v-aș spune să lăsați totul deoparte, să n-au decât să bată alții cap în cap pentru orice, pentru că voi trebuie de fapt să vă îmbunătățiți relațiile cu publicul, să aveți o armonie, da? Deci, pe ce trebuie să rămâneți concentrați? Pe 10 de monede. Cine dă mai mult, ăla are totul. Deci, dacă eventual să presupunem, haideți să vedem de unde vine acest 10 de monede. Banul-i ban. Echilibru și regele de spade. Încă o dată, voi cu justiția nu vă certați, nu aveți nimic de a face, trebuie să faceți niște documente, iar cartea săgetătorului și 6 de monede. Deci, să presupunem acum că voi lucrați în imobiliare și, bineînțeles, există o concurență în momentul în care apar mai mulți clienți. Și dacă apare cineva care vă este cunoscut vouă ca prieten, știu eu, cineva la care poate vă înțelegeți, atunci posibil ca voi să încercați să ajutați persoana respectivă pentru a avea taxe mai mici sau de a fi favorita persoană în a prelua acel imobil. Da? Deci dau un exemplu. Ei bine, aici vă spune să vă opriți, să aveți limite. De ce? Pentru că treaba voastră, serviciul vostru este să vindeți. Cu cât îl vindeți în favoarea nu numai a companiei, câștigați și voi. Iar bonusul acela luați voi. Deci, ceea ce vreau să vă spun este, lăsați aici cine se bate cap în cap și de la ce se bate cap în cap. Sau dacă actele nu se rezolvă, înseamnă că există acolo un obstacol care trebuie pus. Nu vă bateți capul cu ce este, pentru că voi
cine dă cel mai mult, e bine pentru voi. Fiți cinstiți cu lucrul acesta, pentru că, la urma urmei, o să vă doară buzunarul vostru. Deci eu am dat un exemplu, pentru că voi aveți aici 6 de monede, 10 de monede. Deci asta înseamnă că e posibil să obțineți niște succese extraordinar de mari, atât în sistemul financiar, în care să vă aducă niște bonusuri, plus, voi chiar dacă sunteți susținătorii justiției, trebuie să susțineți în același timp și justiția buzunarului vostru. Posibil să aveți momente frumoase cu prietenii, cu familia, cu cei asociați, dar totul este până la finanțe. Asta vă spune. Totul este până la concurență. Cred că v-am dat odată un exemplu foarte frumos, mai ales din astrologie, când doi prieteni, când Marte cu Marte devine malefic. De ce? Pentru că un prieten cu un alt prieten, dacă merg la același interviu și stau la ușa acelui manager amândoi, înseamnă că ei în momentul acela devin inamici. De ce? Pentru că atât unul cât și celălalt dorește să ia acel interviu. Corect? Sau, mai simplu, ceea ce se vede aici, concurență, bani și lege. Poate apare în viața ta, și asta se vede într-o hartă astrologică extraordinar de frumos, apare în viața ta, după o pauză de vreo 10-15 ani, cel mai bun prieten din copilărie, care are nevoie de ajutorul tău. Și tu mergi și strici un cont în care salvezi, în care tu vrei să aduni, că vrei să-ți cumperi o casă sau vrei să faci ceva și vine persoana respectivă, adică prietenul tău, și îți cere o sumă de bani care îți spune că ți-o voi da pe parcurs în 2-3 ani. Vrei să spun eu ceva? N-ai să mai vezi banii ăia. Și banii pe care tu ai stricat, de fapt, contul ăla în care tu salveai bani, ai să-i pierzi pe toți. Deci, câteodată trebuie să vă liniștiți. El este acolo pe hartă, dar asta nu înseamnă că trebuie să se întâmple dacă ești conștient să faci un remediu la care să nu fii dus de nas. Și, mulțumită lui Dumnezeu, mai există și femei care, dacă sunt soțiile voastre și vă sfătuiți cu soțiile voastre, veți vedea că nu veți da nimic, pentru că voi aveți un scop anume pentru familia voastră și nu pentru altcineva. Ce va fi favorabil? Wow! Să-ți vezi de ale tale și să fii singur pentru că te-ai sacrificat foarte mult pentru toată lumea, dar nu pentru tine. Ce frumos e! Dacă vrei să ai armonie în familia ta, atunci vezi de ale tale. E un fel de a spune, nu te băga în problemele altora, nu te interesează problemele altora, îți ajung ale tale. Fii tu singur cu ale tale. Tu vrei atât, un moment de liniște. Cavalerul de monede, spânzuratul și 5 de cupe. Niciodată n-ai să poți să mulțumești pe toată lumea. Ceea ce tu trebuie să știi este că nu trebuie să te sacrifici pentru nimeni altcineva în afară de cei care sunt ai tăi. Nemulțumirea nu are decât să fie altcuiva, dar nu pentru tine, pentru că tu vei fi cel care vei plânge până la urmă. Fii liber. Ești în putere să o faci. Fii liber, pur și simplu. Există armonie în viața ta în momentul în care există armonie în viața conjugală, în momentul în care există armonie în viața cu toți cei din jurul tău. Poate faci o excursie într-un loc pitoresc. Poate că într-adevăr vrei să trăiești pentru câteva zile frumusețea vieții cu cei pe care îi iubești
și poate chiar sărbătorești un succes a celor din jur. Pot fi copiii tăi, poate fi soția, soțul tău. Deci bucură-te, cu alte cuvinte, de ceea ce ai în jurul tău. Și atunci vei vedea că vei trece mult mai ușor și nu te mai preocupa de ce vor ceilalți sau dacă într-adevăr trebuie întotdeauna să fii tu prezent acolo pentru a-i ajuta în divergențele lor. Fie că le au ei la muncă, fie în viața de zi cu zi, fie că ești un agent imobiliar și te zbați ca peștele pe uscat să poți să le rezolvi problemele. Nu o face. Fiecare își rezolvă problemele. Tu ești acolo pentru a ajuta atât cât poți, în conformitate cu legea și în conformitate cu bonusul care îți va intra în buzunar. Vă iubesc pe toți, o săptămână frumoasă, numai bine și aștept comentariile voastre. La revedere!